noștri. Noi ieri am stat, după ce s-a retras toată lumea, am rămas eu cu domnul Eugen. Până la ore 2 noapte, 2:30. Am stat de vorbă ultima dată în tăcere. Tot priveam la el și mă gândeam, poate o să dea de noi, poate să facă o mișcare. Nu mai fost de unde. Acum, în numele slujitorilor care s-au retras la Catedrala Sfânta Teodora de la Sicla, odată ce urmează cununiile, în numele tuturor, noi ne înfruntea în fața Maestrului, familiei extraordinare, care v-ați dăruit la maxim pentru această personalitate de talie europeană. Cu drept să se numere